Bună seara, vrăți mutritori! Bine venit la alt Moabeti pe Românești. Azi îl avem oaspe domnul Stere Samara. Domnul Stere Samara biți studii juridici, ama tot bana lucră nai mai multu și nai mai multu tu domenia economică. Și fu un andrupământul moral și financiar de Uniunea între Limba și Cultura Armânească de Freiburg. Și fu minat tu copus lu țidusi la amintarea dimandariei 1333 de la Consiliul Ali Europa. Cu idia vrari tra armânami, ți lu chindoritul lucrul ținul curmă a hânța ani deja. Și fu prezidentul afară armânească din România și unde armânii care face copust triminusirea Consiliului Armânilor. Știtute este va să zburăm, va să mai zburăm nica ștri un lucru, tața că mâinii sumplu hinghițani de la Andamusa de Slobozia, eu să zdea de apofasa ti declarația de Slobozia, adrată de fară și de lucrurile este val întreb pe domnul Samara. Domnul Samara, gine viniș la Moabeti și mi hârțescu că putem să zburăm ază. Tora așteptăm niham să da cali domnul Samara și la microfonii și tu îmi dau o secunde va să hurhim, ta vedem cum poate să ne zic de tuti lucrurile astea ți sfațiră, un om ți fu tu mesea lor. Știi, vizu de alihia cum să adrare tuti. Bună seara! Bună seara! Pistipsescu că mergeți. E, tabză mult ghini. Bună seara în canoară și bună seara la toți mutritorii care ne ved ora seara. Bună seara! Care au crescut emisiunea ta tine... mi hârsescu și mini... Alexandra, că nu să știam numai. E prota care zburăm. Da. Mi hârsescu și mini și mutritorul la noștri le dătem că masa aibă ei văra întrebare titinii Andreptu, pot să îngrăpsească sum live-ul ți dezvârtaște pe Facebook și care să avem oară, va să luăm văra întrebare și de la ei. Prota, domnul Samara, noi ahurhim cu o întrebare niham de soia a oaspilui. Diu sunt tu, diu asti tai fata. Taifa mea, să mă razi, cum ziceți, trag de la Rivăți. Rivăți dit Muntele Paicu, dit Macedonie, tora toieladă. Aua vineră 3 fați și fratele mamare vine și cu un fior. Papla meu, Stergiu Samara, care îi portă numai. Așa că toți frații care vin la oații, să aflară aua, vine la oații toți anul 1717, 917, a lăsat cloții tu Eladă, tu Macedonie, a lăsat una soră, Chirața. Ei toți care era mărtată la Farinați, da, că și pe ea o iezlăviniță, și awații României vin rămași 3 frați care se stabiliră să Arighiol de Deal, awații în Dobrogea. Asta este de partea taifăiei Samara. Era protul mai mare de frate, era Dimitri Samara, după era un frate de-a lui Stergiu Samara, după un Costa Samara. Dimitri Samara era strâpaplo meu, era psaltul la biserică și avea fiorul mamari care îl chema tot Stergiu Samara. Stergiu Samara a avut taifă pe tatea meu Costa Samara, apoi a avut pe Elena, apoi pe Gheorghe Samara și alaltă feată Maria Samara. Eu sunt cu fiorul mamare al Costa Samara. Taifa noastră, toți frații al care him și avem him de la Costa Samara, toți ne amintăm Sarighiol de Deal. Asta este pe partea taifăiei Samara. După pe partea Dadilei, him de la Bârzața. Mama mea o chema Maria. După ea avea un frate și dica 2 surori. Elisabeta mărtată Toza și
Alant Zoia mărtată la Aita, di Cataloi. Toza mărtată Elisabeta la Tozănii de Călăraș. Revin Ham la Taifa Samara, ca să spun că de partea a Maiei Amalii, care o chema Polixenia, ei erau de-al Sauli, din Macedoniei. Ea avea una soră, ea le mai dau o sorori vineri alții. Alant avea nică un frate, Teia Samara, da, Teia Saul, pardon, care muri, mi-aduc aminte, eram mic, eram clasa a doua, a întâia, și zdipera maia mea Polixenia că a luat telegramă că muri frate și nu-i dea de care îți ducă în proiectul Macedoniei. Cam asta este soia a noastră, a sămărazilor care vin de la Livăț. M-ați schimba altă întrebare legată, m-ați vreți să știți mai multă istorie, ce ziceau pâinea în Dicra de la Livăț, Himhrâmusteni. Da, Mintea, eu din casă știu că noi armânii de la Livăț, Himhrâmusteni. După anda crescui și învățai mai multe și ghibăsii, aflai că Hoara fu adrată anul 1800 după ce fugiră, după ce sarsă cordi de Tiepir. Eram stea lângă Topea, Voscopole, armânii de la Livăț, eu n-am zis istoria asta tu taifă, ma după anul 90, când ne la Livăț, am zis că este nu teorie, o istorie, că mulți armâni vină de Tiepir, nu mași grămăstei, mai vină și fârșiroți. Și Hoara asta n-au să adrară de daule părți, și de fârșiroți și de grămăstei. Așa se duceaște tice că multe de cântările armânilor de la Livăț, a noastră de Sarighiol, au și multe cântițe care le cântă și fârșiros. Dar armânii, eu din casă învățăm că him grămăsteni. Uite, în Dicra de asta, spre exemplu, mi-aduc aminte că în scântori Paplu e căfta ale Dadi și zicea în vestă, dă-i paștamalul. Și zicea, dada mea zicea, ți-a paștamal, zi ariză. Este un semn, fârșiuții ziceau paștamal, dar aștea de ariză. Poate, nu poți să știi. Am zis că la Livăț de Arihia este un muzeu care ei zic că au documente că fuză mulți de Voscopoli. În Dicra de asta lucru, v-ați mai văzut un lucru, că prota oară când înești Voscopoli, prota anul 90, nu-l vizui pe prefectul Toma Samara, l-l vizui, el era atunci la școală, era făcea teologia, totul ar binișii, seminar sau ce făcea el. Și de fiecare oară când înești și îl vizui, acățea să-i spună, zice, tine este de oamă, și eu nu știu că e de oasă, noi nu avem legătură cu asta, eu știu că e de la Livăț, de Paicu, din Macedoniei. Că fuziră de gramul, tu taifă, eu n-am văzut ca în oară că fuziră și de-ați, de Tiepir. Și îmi zice, sunt mulți de Samara zăvați. Zice, nu sunt care mă zice, avem mulți, matora sunt fugați la lucru. Hai să vezi, eu sunt ți mă că mare au. Mi-a luat, ai statistica, mi-a luat de mână și mi-a dus, eu mi-a dus tu mirmință. Zice, ia cât Samara sunt ahoați, zice, îngropați, tu mirmință. Este istoria a Hoarei de la Livăț, așa cum o aflăm de taifă și cum o știm de tora după anii 90, de andamăsele care le avem acloți. Ți luaș de taifă, ți te ajută cam adapăia tu banata. Pe lângă limba armânească. Nu te limba armânească, și cum îți zice pe armânești, cu care un zim. De alihea, pot zic că eu îmi zis cu multul cu tati. Am un frate din Mesi care nu îmi zește aici cu Samara, este albă, blondul, cu partea bărdațanilor. Tati era un om cu
multi berechi, era un bun comunicator, avea un zbor mult umușat, era și diplomat. Bana îl obligă, ideea de Borgeta să lucrează la științii. Știți că el a avut zații clasici, tu cărora zații clasici la Spiro Haret însemna ceva. Ma tu anul 46 strapse înapoi, îl lua paplu înapoi, că erau lucruri de politică greau care să seatu Anglia ții de Alexer. Anda, comuniștii vreau să bagă mâna pe putere și George Esa, care erau tu liceu la Spiro Haret, clasa 9, 10 sau lanță mai mari, făceau politică și ei, demonstrații, zburau împotriva comuniștilor. Și știu că ai stat din casă, știu că îl climă pe Afensu, pe papla meu, îl climă directorul la liceu și zise, că va iei, că va ți-o nuclidă. Așa că este mai bine să-l iei, că va să aveți probleme. Și eu zic că ghini feații că va nuclidea. Vine acasă și s-a cățărit de lucru, el nu vreau să bagă mâna ca nu ară pe caruță și pe cali, cum era atunci. Totuși, tucherul acel să știi să scrii și să faci unei sape, semna ceva. Și s-a cățărit era pontator, să avea drată SMA-urile atunci, 46, 47, cum s-a drară. Era pontator la Casimcea, lângă Sarigol, este un loc Casimcea, are vrăzații kilometri și fu pontator. Și avea la brigada de tractoriști, acolo la ei, ponta pe tractoriști. Ei luau mai mult upărați decât tatea meu, că ei lucrau și el era pontator cu creionul. Și la pații n-a vrut să adară, văzut că e diferență mare de părați, zicea, este lucrul va mea, dar tractoristul. Și s-a adră tractoristul. Dar pasă adră maestru mecanic și a dus secția de mecanizare la Sarigol. Unoare cu cooperativizarea. A dus secția Sarigol și fu șef de brigadă, de apoi șef de secție. Apoi paplu fu picurar. Picurar la CAP și avea câmpia lui de oi. Da? Era un om mult mai... Tati unzea cu polixenia, cu dadăsa, cu maia mea. Era mult mai moale, mai liniștit, profundul lucrător și un om cu multă vrea riscarau. Și cum să zici, tati unzea cu polixenia și era un om mai energic, mai dipirat, care mutrea lucrurile să facă ceva, să întreacă, că așa era zorea, tu în viață, era zorii mari. Asta a fost tot lucrul. Tu, contextul ăsta, tu tine cum ți-a lipsești calea de studii juridici? Avați cu lucrul ăsta de calea juridică, eu feci școlia un feci Sarigol până tu clasa 6, clasa 7 și 8, feci în Oltenița. Știți că între timp fratele lui al tati, Gheorghe Samara, bitiții aseului economia agrară și fu repartizat la Oltenița. Și mi-aduc aminte că fu moiabeti greu în casă, că dada trăgea să zin Constanța la fratele ei, care era mutat Constanța, iar tati, cum mai petrec ficiorul la Băzațani? Eu petrec la fratele meu. Eu l-ajutai biții, facultatea, liceu, facultate. Are Borge să-l ajută și să-l țină și pe ficiorul meu. Și mi petrec cu Oltenița. Eu peste spun că fiați una mare alată sima, asta fu. Alată se fu, tițea, că mi-a rupt sinheam de legăturile cu armânii care îți duceau la liceu Babadac, erau mulți armâni, Constanța, erau mulți armâni, Tulcea, și așa că toanii cei de liceu, eu nu avui para mulți soți armâni. În afară din scânți armâni care erau de Budești și care făceau liceul la Oltenița, mi-aduc aminte, care era Hagivreta, Gheorghe Hagivreta, era el,
Sima, Canacheu era Doru Canacheu, care tot a checăsi, adică a checăsi, sigur, este tot fugat-o America, nu erau vreo 4 țințificiori. Eram în clase paralele și erau și în două fete, tot de Budești. Ma, de alichea, cum să spun eu, Masarama, Oații Babadac sau Constanța sau Tulcea, era altceva. Mai ales că Babadac, verde al tatii, era directorul liceului de Babadac, Samara Nicolae. Îl iertă și pe el Dumnezeu anul trecut. Da, un matematician foarte, foarte bun. Câți asera lucrurile? Câți asera alte turlii minduiești? Păi va săra altă turlie că legături cu armâni dit chiorol acel va săra mamăr. Adică fu greu să n-ai sos de liceu care te leagă mult dip. Dar noi nu fugim București sau nu fugim Oltenița. Mulți armâni, mai mulți armâni de Sarighiol, fugiră Călăraș, Slobozia, Urziceni și mulți de ei de-apoi strapsără București. Yeah. Ei că vineră mulți de ei Sarighiol, tu anul 40 când sferții, când vineră de tu Dorstor și Caliacra, nu se dură mulți de armâni, tu ani țânzăți fugire. Hoara atunci, când vineră, era peste 500-600 de case. După Caracățară sfugă, că era zori totuși. Hoara nu este mult avută Hoara. Era bate vintul multul și zorii cu agricultura. Armânii fugiră. Dusără tu că să bază care ți zici și mulți de ei fugiră București. Noi nu ne asim. Tu sunt armânii care armasem Sarighiol, vinem mai mult Constanța. Nu mai ne asim piste Dunăre, să zicem București sau tu că să bază așa. Știi la pace armânii de la Ilvă sunt mult mai răspândiți, nu-ți ved Constanța, sunt mult mai puțini. Și de mine nu că fu mai greu, s-a rupt și în scânte singiri, în scânte arădății care ne legau de suțata cu ciorii care aveam tu clasele primare, mi-aduc aminte, eram două clase paralele, aveam profesori armâni, mai mult zboram armâneaște toți. Ei că erau și vărâinghiți de femei de mucani care armaseră actoții și aflăm în afară părinții toanii 40, zborau armâneaște, ei de acum zboram și noi. Noi luam mai mult notele, mai mult zburam pe armâneaște decât pe limba română. Și profesorii erau toți armâni, duceau care-i lucrurile și ne vedeau că nu vreau să zburăm mai bine limba română, dar tot n-a scăpat să scutem zboare. N-aveam vocabularul care lipsea, notele care luam. Dar cu toate astea nu dădea note bune. Da. Bun. Știi cum te mindui și să alegi facultatea asta? Nu ți de da pandăsi. Fugi Oltenița și feci liceul la Cloții. Eu avui fricții, mersea foarte mult unde cu istoria. Și la istorie eram foarte bun, un elev mult bun. La antimaterie eram așa normal. Și nu feci istoria că mi-a spărat mulți că va să ajungă un profesor de țară. Nu toată lumea vrea să ajungă la țară. Era zori să fereata să ducă la țară. Și poate învățăm și am socialist științific și cu notele astea intrăm la facultate, ubitisim. După acoci lucrez unei întreprindere de comerț exterior. Eu, datorită iar a relațiilor care le avea tati, reuși. Știți că tati făcea mare aprovizionare la Dau, județii Constanța și Tulcea, cu centrala Doanămbiana, care avea cauciucuri, iar Dobrogea era renumită anvelopile de care avea nanghitul tractoare de agricultură. Și el avea relații bune cu directorul de actoții și află că este un armân care are un fior armân și care captă un loc bun de lucru.
Și zice, zice, la întreprinderea de comerț, zice, exterior, este un tot armân de văzut care îl cheamă Stergiu. Și noi nu știam ce știam. Și zice, va te recomanda toți, spițați celor cloți din partea mea și îți vezi că vă angajează. Și ar fi îl cunoscut pe directorul Stergiu, care ei sunt armâni veniți din Anglie, înainte poate de 1900. Chirură identitatea nu mai zbura, dar avea conștiința că sunt armâni și că vin religios. Da. Și după ce mi-a angajat coții, lucra într-un departament de ăsta de transporturi internaționale, după a deschis în biroul la Constanța, Awați Importul, întreprinderea asta de comerț exterior, era o întreprindere mare care făcea în jur de peste 56 milioane de tone import-export cu îngrășăminte chimice. Turchilorațiul România avea multe fabrici care adra îngrășăminte chimice, aducea materie primă din țările arabe din Mediterana, Iordania, sunt din Iordania, dar Marocul, Tunisia, Egiptul, Siria erau foarte activi. Aducea și apatită din Murmansk, de aducea materia primă și după aceea adra îngrășăminte și exporta în jur de mai mult de 3 milioane de tone pe an. Toate susținea printr-o întreprindere de exploatare portoare care aparținea Ministerului Industriei Chimice. Învițai prima dată când ești, zice, este juristul, va te băgăm la departamentul juridic. Și zic, eu vă dau 3 săptămâni acolo, ți că tot ziua trebuia să iai cărțile. Băi, nu mi-a răseaște să stau eu câte ori la proces. Eu vedeam că Ananța zbuiera cu fel și fel de probleme, zicem, de activitate normală de îmbuluchi. Noi trebuia, ei le făceau alatul și noi trebuia să miturăm dosarele lor. Și apoi zici, băi, eu nu pot să... Hai să făceam ceva, să trec într-un departamentul de derulare, nu la departamentul juridic. Și să uite că zbori cu directorul și zice, zice, nu ești economistul. Zice, ați sunt ăștia care sunt economist. Și s-a făcut soluția că era posibilitatea, era atunci un ordin, te petrecea la ASES față 3 mesi de zile și să asimila studiile juridice cu acele economice. Și așa lucrai toată bana în domeniul ăsta al transportului internaționale și îmbuluchi. Acolo învițai multe. De acolo fugi toată știrea care ne dea de posibilitatea ca după anul 90 să lucrez în portul cu dații vapoare care le avui prota în management, apoi le luai în Belbot și din Belbot apoi le încumpărai și avem vapoare până prin anul 2009-2010. Sunt mai multe de 10 ani. Ele da poate acele vapoare cât zură, cât îmbătrânire. Acum să avem probleme cu echipajele, intrare firmele mari din exterior care ne luară oamenii, că de-au făcut n-ai mai mare greutate, fură de la oameni, ne luară oamenii, că ei plăteau mult mai bine. Noi, dar poate nu mai aveam oameni. Și căzură mult din punct de vedere tehnic vapoare, și apoi fui obligat să le vindem. Dar totuși, că le vindem, noi fum vreo 3 firme de armâni care au vrut vapoare. De acele 3 firme, toate firmele care luară vapoare și care intrară într-un lucru, fără vreo 3 zăținții de firme. De 3 zăținții de firme, 3 erau cu armatori armâni. Toți dispărură, aveam armasă noi 3 și nica un român. George Bosânceanu. Ăsta noi 3 le mâini de aparte și noi le lăsăm. Eu fui acel Disoni armator înregistrat cu pavilon românesc în România cu vapoarele care le-a avut. Dar poate n-a avut Țisadar,
Living Doom Show, și armasem singurul armator maritim care lucrează pe piața, dar nu sub pavilion românesc, sub pavilion străin, este George Băsânceanu. Te băgai tu lucruri care Nu are ceva. Este mult interesant Este mult interesant tățea că zburăști mult de chirolul acel când sa hurhea în burlechea pântusonei tu România. Și mi pare mult umșat că tine putuși să filisești tu naua lumii, zicem. Eu filisi, ți invițai să dar la departamentul ăsta de transporturi internaționale, înainte de nauzări. Făceam contracte de navlosiri care angajam vapoarele, deci știam partea comercială de la nave, nu știam partea tehnică, partea de management al vaporului, dar partea comercială o aveam. Și plus de asta, a avut un mare avantaj că înainte de nauzăți, lucrai la o firmă elvețiană, în anul 87 sau 88, tricui de la întreprinderea de comerț exterior, tricui la Transamonia Elveția, o firmă mare care era încă din anii 60 în România și care lucra cu produse chimice. Și cu ei, după a deschis biroul la Constanța Tiei și făceam contracte de navosire cu flota românească, cu flota străină. Știarea era, adică informația o aveam și era mărtie când îi vizui că luară alți vapoarele și ei nu știau ce să adară cu ele, că nu știau partea comercială, zicea, asta-i mă, Tățiescu, ia să mi bag și eu. Și acei care erau comandanți să luare vapoarele și le chirură 2-3 ani, noi ăștia care știam partea comercială, o ținem mult mai mult. Și nu avem borgi, nu le chirum pe degeaba vapoarele. De vindum. Nu chirum vapoarele cum chirură alții, că nu fiaseră borgi și le arestară prin diferite porți. Da, care sunt tu activitatea asta ta de îmburlechi de ahânță ani? Care fură, zicem, principiile tale după care pe care le ufilisiși? I ții căftai totna, sadari, is nu adari? Asta era un lucru care la noi armânii, cum să spun, este una praxis de taifă și este una, cum să spun eu, astea să minte. Vasliai de la păpâni. Și armonii au doar asta de tasadară impurică și să facă lucru. Este un zbor. Armonul să-l bați pe cheatră și tot v-ați descurcă și tot v-ați facă lucru. Iar un zbor, eu bagă armonul mâna, îi se aștept locul. De aici este. Noi armonii avem doar emușate în privința asta. Și e un lucru bun. Him tămâșat de lucru, n-arisește să lucrăm. Poate că și asta este fibra, este secretul reușită de a ahinii. De la seriozitate, este un principiu, va zis un zbor că va scher, că nu va scher, că va să mință, va să-l țin zborul acel, va să lucrezi, va să tinișeze oamenii, prota, și după va ține și rezultatele. De aici lipsește și știare. Dar câtă știare să ai, mas nu este serios și lucrător, n-ai ce scarță tu îmburichi sau tu un lucru saname care vrei să-l dai. Este sunt tu vai și urnimile, ți vrei să le dai careva care va să acață, să dar îmburlăchi și este tiner? Când îți dai zborul să-l țin de alihia, îți dăți cadari, să dar de alihia, ți dăsești cadari? Circula un zbor în Constanța, șnica, mulți întrăcători, atunci și eu în lichie, s-a dat mâine pe mâine 71 de ani. Mulțumim! Cu Samara e greu să faci afaceri. Când va o faci, va seasă. Adică va să știi, să analizezi. Adică până să faci un afaceri, sunt tricuri multe pe bana mea, pe la mine, ta să le faci. Dar le vizui că sunt neserioase sau altele erau serioase, dar cu probleme. Și era greu de adrat. Adică va să ai și flerul ăsta care l-au armânii, care noi îl avem în general și care ducim ție în buriche putem să fțem și ție nu putem să fțem. Cam asta era lucrul tuchiorul acel
Eu pistipsesc că unul peste altă îți vede în Constanța și nu numai și în Constanța, tot România, că armânile de Alichia fac lucru, îți vede și în societatea de Constanța Ioachim Mamulță și este un lucru bun. Sunt doari care le lipsește să le promovăm în societatea românească, cum zici, seriozitatea, pistea și zicești zborul va țin de zbor. Și la poate va smutresc iara, care e doar iara de tarmâname. Știm ce este părărul, nu știm să luați părgem și țipi degeaba, nu-l ducim. Și asta este iară un lucru bun. Așa dar lucru într-o societate tora care este o societate democrată, liberă, comerțul e liber, este un câmp bun, nu mai știi bârnurile noi care fum, care tora noi depunem, nu mai nalinăm, noi știm tu etapa în care depunem. Mati voi, care fiți tineri, România este un loc, un teritoriu, în societate, eu pot să fac lucru. România are ananghi de joni, de oameni lucrători, m-aș vrei să lucrezi. Că sunt unăscânte probleme de reglementări de Alichia, dar unul peste altă, societatea românească avansează. Pe naturații fații. Minduescu că, nu, nica te avzâm, minduescu că intră cineva pe telefon la mine. Vai esta, niheam zdănesi cadrul. Gata, îl închiși. Ia stigini. Mi hârsescu că duchești că tora, chirolul de tora, este bun de timpul ca fi un țiva sadar. Hai să vrem să te întreb care este titini mutrita, masli baz tubiani, când o ahurhiștini, tu ani naudzăți și tora, deci ți se pare că tora este magini mai lișor, sadar lucru, ia tumțe era mai lișor, sadar lucru. Cum zic, ți sfeații tu anul naudzăți, sfații onoară la 1000 de ani, la un mileniu. Dar să aștepți peste noapte, tu doi meși toată societatea și să acurchească, cum să spun eu, tu n-au cale societatea, pe alte principii, nu-ți faci cafioară la zații sau 15 de ani. Asta a un avantaj de Alichia, este bârnul care fum noi. Ma tora, opinia mea este, minduiarea mea este că voi, bârnurile astea, puteți să adrați mult mai mult. Adică societatea oferă posibilitatea noi principii moderne. Internetul ăsta vă da informația mult agonia. Societatea oferă atâta oportunități. Atunci erau oportunități mai mici. Puteai să iei active, să încupi, să faci, să îndreți, dar n-aveai oportunitățile. Armânii care fim în perioada aceea, în afară de născântistisme care încupărăm, că avem vapoare, toate astea trec, îți duc. Minduiesc că voi puteți să acuziți tora pe alte principii, pe altă platformă, lucrurile, ca să adrați afaceri în România. Și există oportunități câte vreți. Și îți vede că armânii nu fug la afară. În comparație cu majoritatea care, nu știu, deși sunt atâtea oportunități, totuși fug la afară. Nu știu sunt și alții probleme, dar totuși în România salariile crescură. Chiar zburam zilele care trecu, săptămâna asta. Că totuși un muncitor în construcții poate să amintă 1500 de euro pe mes. 1500, un muncitor în construcții. Calificat, e adevărat. În afară, că zburam tinichigii care învălesc cu case, în România câștigă cel puțin 1500 de euro pe mes. Echivalentul în lei, bineînțeles. La afară sunt plătiți cu 2200-2300.
Oare faceți 700-800 euro diferență să ne lucrezi la afară? Să spargă taifa, dormi, nu știu eu, programul este nu știu cum. Poate că este și mirajul ăsta al Occidentului și probabil că asta explică că mulți de ei se duc la afară. Yes, poate. Quando apofazes tas fost tuxani, esti multu, ține di multi, mulți factori, multi iti, și vah nu esti mași partea de părați, că de alihi așa esti, că crescură multu părații și la noi, și au atât România. Sigur, da. Vreau să întreb niham șdi lucrul la tău tu lumea armânească. Tața că ne dăsești, ne permitusești niham ți-a dragi tu partea din burlăchi și vreau să te întreb să Hurhescu de la andamusli cu domnul dascal Vasil Barba, Freiburg. Tora, cum fura țele andamusi? Cum lu cunoscuși? Cum fu chirul la țel titini? Profesorul Barba, eu nu-l cunosc înainte de Nauzăț. Știam că este profesor la silvicultură la Brașov. Era profesor de management acolo, după câte știu. Vasile Barba este tot de la Livăz de Paicu. Și vicin cu mine era Petri Barba, afensul sucrat al Barba. L-aveam vicin peste râu. Aveam apustul, făceam plaje, tot râu și tu apustul, eu aveam una cupanie de adun. Petri Barba, când îmbiții liceul la OA Constanța, duse la Brașov și sfeații inginer de automobile. Îl iertă și pe el Dumnezeu, are 3-4 ani de când muri măratul. Și după Nauzăț, sora lui era colegul cu mine în clasă. Până în clasa a 7-a a fost colegul cu mine. Ea este iatrist, stomatolog. Și după Nauzăț, el îmi dea de telefon, îmi permitisi de Vasil Barba și știu că vine Vasil Barba la Constanța. Și mi-a introdus la Vasil Barba, Petri Barba, care era nipot diver al Barba. Dar poate a cățară istoriile, ne știam care este. Papla meu, Stergiu Samara, cu elev la Afensul al Barba, la Livăț. Erau șcanecheați, erau dascali, era barbani și cam mai ăsta erau, alții nu mai știu. Și știu că îți duceau la școală. Și a cățai legătura cu Vasil Barba, de apace ne aflăm în București, și tot insista Vasil Barba să adărăm documentele, să ne înscriem, să adărăm comunitatea, că este anangă, că să ne organizăm. Bine, profesorul Barba, Lali Vasil Barba, era o enciclopedie în istorie și în lucruri de armânesc. Avea foarte multe relații și în România, era foarte bine introdus. Și acățăm de adun cu el și profesorul Cardula, cu care erau soți, profesorul Cardula, care era la SE, era profesor de economie, cu fratele al Vasil Barba, Mihai Barba, Nicu Barba, Lantu, frate. Ne adunăm, mi invitare de atâtea ori, ne zeam, eu va în Rosetti, eu aveam un apartament. Mi se pare că mi-aduc aminte, apartamentul era a fetei al Vasil Barba, fata cea mare. Că între timp fata cea mare avea fugată și ea în Germania. Mărtată cu Neagu, mare de profesor Neagu, urolog, în România. Și atenție, ce fac o mică paranteză, când zicea Vasil Barba, zice, eu mărtai fata așa cum sârțea la noi în Macedonie. Profesorul Neagu era învățare de adun în quadrilater. Erau fără colegi la liceu sau nu știu, fără, nu mai mi-aduc aminte. Și când ajunseră profesor, Nica Diniz zice, tăxim când vasta avem ficior, să ne încuscrim. Și așa sunt încuscriri de când sunt amintari ei. Da. Și mi-aduc aminte, era toamna anului Nauzăț, anda
depusim cărțile, ma fu moja beti greu până s-a statutul. Eu eram mai tiner, mai revoluționar, cum abțână ștearii. El, barba, îmi dădea dreptate, dar Puntul Sonic făcea tot cum vrea el. Nu făcea cum vreau eu. Asta a fost marea lui calitate. Nu zicea, nu, ma tot ca el a drag. Nu, ca nu oară, nu făcea, nu ți-o lua ideea ta să o bagă pe carte. Dar poate că a avut dreptate și eu zic că a avut multă dreptate. Și Puntul Sonic băgăm cărțile feații în procesul verbal și da, poate mi-aduc aminte cărțile ieșite tu scurt în 91, Canada. Protul președinte l-a avut în Picarduna, la comunitate. Și ne adunam noi toți acloții, statutul Tichirolul acel era mult bun, băga problema armânească a hândos. De-adică că problema cu minoritatea națională nu era nica și în Guinea deschisă. Este un proces care un proces care, în dezvoltare, care s-a ajuns la concluzia asta, că nu de la noi fugi ideea de minoritate națională, tot de la Chivern, să vă ajungem poate acolo. Yeah. Și de-a din cărțile, cum să zic, la Gidico în șiră, ne adunăm câțiva ani de zile, ne-aduc aminte că aveam, la un moment dat, că avem membrii fondatori de Constanța, erau vreo 30-40 de oameni care semnare cărțile ca să închisim cu această comunitate. Și, da, poate, fură ședinții, fură alegări, fură comunicări. S-a ajuns în anul 97, până atunci, când s-a dat recomandarea, când scoasem recomandarea, ma până atunci fură ani grei de comunicare, de moiabeti cu Chivernisia, cu relațiile care le avea Vasile Barba, cu Parlamentul, cu Senatul, mi-aduc aminte, era un președinte al Senatului, profesorul Moțiu de la Cluj, profesor de geologie, erau soții, el ne introduse. Fu membru la PUNR. Și acel ajută mult. El avea luat problema armânească să ajută. Și cred că intențiile fură bune, dar, bineînțeles, nu cu câftări de astea care le câftăm noi de apoații. Fumtuzorii, la un moment dat, ducem că ne prim și arăt de noi. Roscu de Chivernese. Dar, una peste altă, lucrurile avansară și a câțare zile și oamenii fură congresele care stăneau la Freiburg ale Uniunii de Cultură, de Limbă, da, fură de ajutor mare, Iancu Perifan de la Paris, un om femei de problematica Uniunii de Cultură, el fu cel care susținu financiar foarte mult toată Uniunea respectivă. M-a schimbat întrebări de recomandare, are mai bete și awați. Vreau să te întreb de recomandare. Zână mai multe, protaș poate ti zicem că sunt vai și nutritori, ți nu știu. Ți asti recomandarea a esta, cum ți-a drat ta poate si băia a îngrepzită? Recomandarea fu una etapă în, cum să zic eu, în un cale pe care o luăm normală de dezvoltare a problematicii a identității armânești și ducem că nu se poate, că trebuie să adrăm ceva la nivel de Europa, că era problematica noastră în Balcan, nu era chicăsită, era unica naționalismele și, cum să spun eu, normele juridice care erau absurde. Nu ți dădea dreptul să bați limba, tu școală, tu biserică, tu mass media și așa. Cum poate că ea stiștora, dar lucrurile sunt cam adiscrise, va să ajungem alați. Și zicem, dom'le, hai să scutem una rezoluție privind problematica armânească.
Barba avea relații. De la Freiburg până la Strasbourg nu faci decât 45 de minute. El ordina și dinainte. Și a avut marea tihie că cunoscu un profesor de istorie care era deputat și după a ajuns președinte nu la secțiunea, la Comisia de Cultură, da? Și împreună de-adun cu consilierul lui, a avut mult moiabetii cu profesorul Barba. Ei duceau mai ghinitițe, că erau din Barcelona, erau catalani și piuva erau și ei tu catanda sa noastră în dicra din drepturile care le căptam. Și tot perioada asta mai ordinai și eu la Freiburg, n-adunam cu Lali Iancu Perifan la Freiburg, era și Iani Manțu, care el fu și el om de bază și cu Chira de timei, Titi Ulca, înainte de n-audzăți, înainte să-l cunosc eu pe Vasil Barba, și care feaseră lucru bun de ținut pira prească în problematica armânească, că zborul nostru ieșea înainte de n-audzăți, revista zborul nostru. Yeah. Și pe-ați născând ședința cloții și n-achichisim că trebuie să facem lucrul ăsta. Să redactă rezoluția, o avea zburât Barba cu Depuci, era un consilier al lui, cum îl cheamă, domnule, nu mă mi-aduc aminte. Archint sau Arvint? Archint. Și cum și noi, după ce BTC să redactă, o zburăm în Freiburg și noi nu para, mai ales eu totuși aveam, tocherol, aveam 38 de ani. Nu puteam să fac afront la Vasil Barba în dicra de rezoluții, că erau multe care nu mi-arăsea. Ți nu te arăsea? Păi, asta ajungem la cloții. Hai să-ți dau o pandesitora. Nu mi-arăsea că recomandarea, desigur, tratează principial lucrurile, dar principial vis-a-vis de armânii din Balcani, din Eladă, din Albania, din Macedonie, când era zborul Andicra de armânii din România, era mai cam adulții. Cam cu gadafei, cum zice, cu mânușii de gadafei. Eu, desigur că zic și eu un zbor, dar nu insistai. Nici Manțu, nici Chira, pentru că nu aveam aplombul necesar în fața lui Vasil Barba. Era și om în vârstă, îl tinseam, dar Laliancu Perifan era un om direct, era un om de o putere de muncă și de un limpizame tu mintii extraordinară. El, te-ați un mare copos. Cum să zici și înainte, el era puterea, sila tu Ulca. Fără el, Ulca nu putea zbăne. Dar după n-au că interveni și eu, ajutai și eu, sunt alte lucruri. Mai greu lui el îl văd. Și fără încăcerea poți înainte de se iasă aceste rezoluții, Laliancu Perifan nu era de acord, noi tățeam și el duce la Vasil Barba că este o problemă în dicra de ce eram noi acolo și zice, zice, haideți cu mine la Depuci, iară din nou să zburăm. N-aveam dus în nici adevărat, dar zice, era înainte cu una stămână, nu mai avea, să băgăm documentele, să zborască în comisie aceste rezoluții. Și noi tot insistam că nu e gine, că trebuie să băgăm la comisia din drepturile omului. Eu, aproții, spre radic clar, ci borgii au statele, ti minoritățile care sunt în Europa. Lali Vasil Barba zice, nu-ți poate. Nu-ți poate. Hai să vedem care e lucrul. Și ne duse la Depuci.
El era cheam învirinat, ieșit de tudă, n-a lăsat să zburăm noi cu depuci. Și zburăm cu depuci, era Chira, era Iancu, și a câțiva depuci să ne explică. Desigur, zice că puteți să băgați este recomandare, cartea asta să o băgați, cheamă vă îndrăgeți, puteți să o băgați la Comisia din Drepturile Omului, dar la toți zice, va fi un proces de a și împlinica 2-3 ani, dar să zburască în comisie. Au ahimtora mult aproape. Plus de asta, nu vă garantează cană după 2-3 ani de zile că va să iasă în forma care vreți voi. Știți că normele, regulamentele care le are Comisia, toate drepturile astea, că e zborul de drepturi colective, când zborăți minoritate națională. Trec în Comisia Ministrilor de Externe a statelor semnatare. Și zice, un stat mă mută mâna și zice veto, zbitisește problema. Ceea ce aoații zice, nu e cazul, aoații e clar, aoații de competența mea, aoații va seasă. Zice, luați apofasii. Și atunci s-a luat apofasea, de atunci cu Lali Vasil Barba, cu ăsta, băi, n-avem ce să adrăm. Hai să băgăm aoații, să iasă rezoluția asta, sibă una tuvlă băgată, un femei băgat la tuvlă, una tuvlă băgată la femei, și va să vedem dacă poate va să adrăm. Și așa să scrise lucrurile. Recomandarea fu bună, ma fu una curhită. Și nu este suficientă. Este pur și simplu o recomandare, ca și ziții. Nu, statele craturile nu au borgii ta să tinisească. Și așa fu și tu practic. Nalăbdam noi, ghineam de apație la Parlamentul și făceam mai abeti. Dom'le, uite, cu tare. E o recomandare, nu avem nicio obligație. Și a câță de apație toată discuția cu guvernul ăsta vis-a-vis de problematica noastră contradictorie, bună, nebună, da? Și armații la nivelul ăsta de recomandare și nu fumirba pe bârnurile care vine, dar să adrăm și altceva. Adică să adrăm alte cărți, să schiru dialogul cu zicem, instituțiile europene, Consiliul Europei, da, cu multul comisiile, deputații care erau acolo și care vreau să ajută. Între timp, da, pații, îl luași pe Lali Vasil Dumnezeu, care el era, cum zicem, omul care smina și care avea legăturile, nu-ți mai faci lucru mare, că nici puterea de Balcani, de la oameni, de la comunități de armâni, nu fu aceea care noi o pistiseam. Și îți vede și azi că armânile, după n-audzăți, au avut o piră, în un an, doi, după care luară alte căliuri. Luară calea, în primul rând, a afacerilor, a banii de cu ziua, smutriri de lucrurile lor. De ei prioritate fu bana, fu taifa, așa cum este la noi la armii, și nu mai mutrire, dar să facem un lucru mai bun și mai sănătos. În România ne minăm ca organizare. Ne minăm că, cum să spun eu, avem John care, tu cum îndeseari, un consilii buni care feaseră lucru. Ma să zburăm de Albania, nu zborăsc cu el, dar ca toți e altă lucru. Chiar de Macedonie, eu zic că lucrurile astea mult mai jos în comparație cu România. E că să știe că tu Macedonie e un popor constitutiv al statului macedonian. Lali Vasil Barba, daima zicea, și de-aici și fu un rol deosebit în băgarea armânilor ca popor constitutiv al statului macedonian la Joană, când era secretar al OSCE-ului al plății. Ajută multul. Dar în România lucrurile stagnar, nu sunt mai mutară mai mult de rangul de căftare
Avem și demonstrații, avem și minări și mai ales cu chivernese, cu ministri, cu Parlamentul României, în Senatul României, la Ministerul Învățământului. Avem multe lucruri. Dar Anie se pare că schiru și dialogul ăsta, mai ales în ultimii ani, adică fu și ăsta cu COVID-ul, fu greutăți, avem 6 ani, 7 ani, moiabetea nu se mai duce la un nivel înalt cu chivernisea câftarea născântor drepturi. Și auați, voi zic că cu toate că noi ne căftăm dreptul să avem limba tu școală, tu biserică, tu mass media, astea sunt, ei ne dea de minte, ei ne deschis de minte, zice, nu se poate. Zice, voi ți căftați, zice, numai lipsește să amintați statutul de minoritate națională. Și tu a fugit tot lucrul cu minoritatea națională. Vasil Barba, în primii ani, și noi după, nu aveam în cap să căftăm statutul de minoritate națională. Noi, statutul ăsta nu era un drept în sine. Nu, noi vreau să avem dreptul la identitate garantat, conform Constituției, să fi băgată limba tu școală, tu biserică, tu mass media. Una limbă romanică, veacli, de peste 2000 de ani, care este limbă mult apropiată de limba română, nu? Mas nu achicăsească chiverne sau adică România, să nu avem apanchi în România, care va te achicăsească? Este ignoranță mare și din partea guvernanțelor, prota. Este și că baterea noastră că nu ne minăm cum lipsește. Amintăm este dreptul. Cam astea sunt lucrurile. Asta e iar vă întrebare specifică, spuni. Ca să mi minduiam... Poate tine vrei să mi direcționezi tu alte... Nu, ja sti imagina și că te duci după cum li bănaș atunci și după hirlu aroși ți-l vezi tora. Minduiești că atunci toțel chiro era țiva ți lipsea drat alte turli, tas iasă altul lucru de to est zățăm minari? Circa, da. Alatu se asfeații tu anul n-audzăți. Anul n-audzăți. Atunci când se adră Consiliul Național al Minorităților, atunci alătusim că trebuia căftarea atunci, Vasil Barba nu fu simfonii cu lucrurile astea și mulți alții nu fură simfonii. Și eu zic că atunci masa eram mai checăsiți și minduiți. De ce nu fură simfonii? Că vizură că de dinapoi nu erau căftări. Adică nici armânii din România, din Constanța, armânii din Dobrogea, armânii din București, nu vrea actări lucri. S'afirau de actări lucri. Dar era atunci momentul să scăftăm lucrurile astea și va să ara tu altă catandă se armâna mea în România. În sensul că va să avea alte bârnuri va zenea bârnuri noi de ficiori, care va săra cu alte valenții tu limbă, tu identitate, tu ți lipsești ca instituție una identitate, una minoritate. Nica nu oară, ghine, spirul trenul acel, mai fu iar nica un tren înainte ca România să intră în Uniunea Europeană. Da, să ridicăm problema în comunitate că tora în momentul înainte să intră România, să scăftăm în dreptul. Că atunci trebuiau îndeplinite niște condiții. Iar alutusim, zicem, să nu deranjăm România. Și poate că ghini facem. Nu? Dar tora care ne ține? Nu chiverne să are că bate. Că bate astea la noi. Iar, repet, noi nu căftăm ca un drept în sine statutul de minoritate națională. Noi căftăm posibilitatea ca unii să fie normați să aibă limba, tu școală, tu biserică, tu mass media. Macat ei înseamnă asta minoritate, e problema lor. Nu e problema noastră. Ei pot să scoată ca chivernisi un normă care să spună, noi facem demersuri în sensul ăsta, cât fui eu președintul, la explicai. Mi se pare, după câte știu, avem și scris la Parlamentul României. Dom'le, nu vreți, poftim, nu vreți să ne precunoșteți ca minoritate națională. Ei că voi ne ziceți că asta e calea, dar putem să băgăm limba tu școală, tu biserică, tu mass media. Atunci asculteți.
un altă normă sau la legea asta care este de minoritățile naționale care sta în Parlamentul de nu știu câte, peste 10 ani, da? Puteți să băgați un amendamentul, putem venim noi cu un amendamentul, eu zicem că enumerați toate minoritățile naționale, băgați un asterix sau pot ziceți că armânii nu sunt o minoritate națională, având în vedere identitatea lor specifică și lipsește să dăm dreptul să aibă limba tu școală, tu biserică, tu mass media. Nu segregații în școli, ci de-a cu ei și mai vor să înveață și românii că este limba veacului a romanității răsăritene. Foarte bine, să înveață. Dar, iar repet, este și ignoranță și, da, plota că bate fuze de la noi. Avem mulți armâni care nu se achicăsescu, ei că au studii superioare, sunt mari, consideră. Doar eu nu mi bag, nu ești cu mare specialistă, dar ei sunt specialiști în lingvistică, toți evrei, alții în istorie, și vin cu diverse argumente. Mai istoria se scrie la comandă, cum vor cumva Cratlu. Lingvistica iară la comandă. Da, tot lucrul este la noi. Mas vrem noi, se poate. Maca nu vrem noi, vă scriem, cum zici, pe limba noastră. E problema noastră. Știi cum o vezi? Vrem, nu vrem. Aschirem, nu aschirem. Eu ved că anii de soni e și bănul care fac parte, știni, hiți cama cu vreare de problematică armânească, dar nu știu câți hiți. Hiți psâni. Psâni au duchearea care o aveți voi. Eu mă trăiesc la lanti bănul care sunt, au alte priorități și n-au duchearea voastră. Este o problemă de praxie, de educație. Și praxia și educația și cultivarea identității nu se face tora mași tu taifă. Nu poți să o faci. Asta se adară prin instituții. Și prota instituție este școala, dar poate biserica, dar poate cum este tine la mass media, care lipsește seară de seară, măcar unisicate dau sibă, eu să zborească armânească, eu să adun armâni, să bagă problemele, nu? Cu care se confruntă ei în societate. Sunt proiecte care trebuie minduite și trebuie căstate. Nu mă bagă cană până tu trastul. Vas nu băgăm noi, vas căftăm noi. Dar pertinent, fără să exagerăm, și să spunem, dom'le, aflați ună care te-a salvat ună limbă romanică veacă de 2000 de ani. Care e calea asta? Nu vreți? Hai atunci, nu vreți, înseamnă că vreți să ne asimilați. Asta este. Atunci, hai să luăm iar din nou calea Consiliului Europei, a Bruselului, pit Consiliul Armânilor, care doar deocamdată nu are putere, că are în scântiri probleme de organizare și să vedem ce va seasă, ce probleme lipsesc rezolvate și cum va se întreagă. Degeaba ghinii de atâtea ori comisia asta, raportorul ăsta, convenția cadru legată de drepturile omului, care vin din 3 sau din 4 în 4 ani, că nu mai știu, că sunt atâtea rapoarte, și care oamenii își fac borgea. Vin și spun că armânii caftă să aibă limba tu școală, tu biserică, tu mass media. Asta înseamnă minoritate națională. Nu? Acolo armânii. Nu ia cană în măsură. De ce? Că nu căftăm. Noi nu căftăm. Noi ne limităm la nivel de România, de Balcani. Interesele statelor naționale sunt altele. Vor să uniformizeze, nu-ți mai bagă problema ta să respectă drepturile omului, identitățile este mai bine schimbă cama a greșite, îți ia câtea în drepturi și așa mai departe. România este un exemplu de minorități. De rica. Drepturile care le acordă România de minorități sunt extraordinar de bune. Nu numai că asigură drepturi la limbă, la școală, la biserică, instituții, teatre, face treaba asta, lucrul ăsta îl face și le acordă mașteațiarii minorități precunoscute. Sunt alte identități care își revendică dreptul ca etnie și cu identitatea lor, care nu sunt luate în considerare. Este zborul de armâni și de ceangăi. Nu e normal și nu este firesc.
Nu vreți minoritate? Scuteți, domne, altă normă special testea dau mileti, testea dau etnii, care ziceți, da, domne, nu sunt o minorități naționale, nu-i vrem pe ăștia în Parlamentul, dar să înveață limba în școală, în biserică, în mass media. Nu? Care-i problema? Este lucrul de voință politică. Și voință politică, mas ne hibă voință politică și mas nu determin tine care o capsă, nu va smine ceva la nivel național. Aqui que se scoare noi, mă, țidzăți. Vrem să te întreb, niham ști țidzăși când ahurhim moabeta, tața că mâni sunt pluhin ghițaini de la îndamusa de slobozia, eu fara da de declarația de slobozia. De este momentul ți posnădăți. Alexandra, tricu unul sticate. E tricu, voi să te mai întreba este lucru. Nu, eu ziceam, nu are ceva. Eu ziceam că ți-a și multul. Nici nu duc cum tricu. Sticate asta. Tirați agonia, țidzăși. Ok. Ți întrebare băgași cu... Declarația de slobozia, zic de Declarația de slobozia, mutrea. E că fui slobozia. Eu nu fui la toată ședința. Noi avem atunci un eveniment mult care mi duru. Un soț de-a nostru, Vasil Zerca, care luam soț ștora și el ne ajută mult în problematica armânească, un om cu un șteari extraordinar în problema armânească și un mare patriot. El a avut un accident cerebral atunci, când ne dea din pat, deci fuzim cu el București, îl ducem la neurologie. Bine amânat când votă. De aici, țiful legat de declarația de la Slobozia este un nou acuhit, una altă etapă în activitatea comunității armâne din România. Și eu zic că toate apofăsele care se lua la ploții fură bunii, dar nu sunt utilisite din noi, nu sunt băgate tot practico, nu le câftăm. Noi le băgăm pe cărți și amim pe cărți, sunt umușate pe cărți, nu fac doi bani, așa cum sunt este și cu recomandarea. Tot pe cărți sunt. Noi vas le luăm și scăptăm lucruri, cum să spun eu, lucruri care care au noimă, simplu. Dom'le, ți-a dras cu armânii. Limba asta romanică chiar. De ce nu plătiți profesorului ca să înveață tu școala românească? De ce? Nu vreți? Hai să vedem ce adrăm atunci. Deci, iară este o problemă mare la noi. Eu zic că lipsește acest minarie de Slobozia, noua cale care stă de Slobozia, lipsește tinisită, lipsește să ne adunăm din nou, să facem cum zice, să trăgem în concluzii de perioada care trecu, să vedem ce s-adră dit apofasului care îți lua la cloții și ce nu s-adră, ca să știm pe ce cale o luăm de-aua și în cloții. Câte lucruri va să scutem noi cărțile? Lipsește dialog cu Chivernisea, lipsește dialog cu Parlamentul, cu Senatul, cu biserica. Este de aici, că este zborul de vreari. Eu cred că, eu pistipsesc că armânii ajunseră în catan de si au posibilități să bagă păltările mai multul de problema identității. Și prota, v-ați băgăm noi mâna în gepii ca să ajutăm. Armânii fură tu istoria lor, mai ales tu ăsta de țone de 100 de ani, mari evergheți și mari filoxeni. Adrăm mai mult tixeni decât adrăm tinoi. Ania se pare că tora oamenii de afaceri care înșiră, că sunt mulți oameni de afaceri. Lipsește să ajungă la una chicăseare, la una platformă, la un cuvânt de moiabeti, care zică, domnule, hai să ne ajutăm tora noi pe etapa asta și să vedem cum putem să adrăm de problematica armânească, să amintăm în drepturile și să ne se toarnă și anau de bugetul ăsta a minorități sau de care zic ei, unei mică felii
e problema noastră. Tas putem să avem televizie, tas putem să avem școală, tas putem să avem biserică, adică trebuie să avem normale cu instituții. Altul turlii, fără instituții și fără lucrurile astea, nu avem niciună șansă tas să ne tu viitor. Așa că lucrul unicleia este la prota e vrearea. Fără vreare nu se face ceva. Și alaltă cleia este de apații la oamenii de afaceri care lipsește, bagă una contribuție lunară care să ajută și la lanță oamenii care au vreare sibă în cadrul comunității cu una nică acloți, zicem, chiar un leu posibă acea cotizație masivă plătită, este legătura andicra de tine, de vrerea ta și comunitatea care o ai, de care aparțini și care o tinisește și vrei să mână ca ficior, ești bânul care îi duchească cum nu duchim noi tora. Că altă turie bânul care îi chiar limba, eu duchesc. Limba nu mai este aceea. Limba capătă, cum zic, limba nu mai este nici noi, nici mine nu zboresc cu limba armânească cum o zbora Paplu, cum o zbora Maia. Așa bânurile va o chiară și va să ajungă va chiară tu arulul mare care este limba română. Și va fi chiar nu va fi amintare de majoritate sau de chiverența românească. Este una mare chireare. Este una chireare culturală deosebit de mare și care va da în cap oamenii de apa, va zic că eu este limba română. Și cum se urlă, eu e dalmata. Păi dalmata schiru limba. Ce? Când nu-ți luară măsuri. Chiar e istoria română. Chiar e meglena română. Ăștia sunt chireri. Ce nu chibă promovate? Asta nu înseamnă acuriată. Ta sini limba tu școală, tu biserică. Nu? Da, iar este zborul de cuvânt, de moabete cu chivernița. Mai avem o întrebare de la Gianina Constantin. Cât se nu vor minoritate? Mindescu că chivernița, cât se nu vor? Care este itia? Itia este că există de-alicia multe cărți, multă îngripsitură în România din partea lumii universitare, mai ales cea istorică, aceea de istorie și filologică, care îngrăpsiră multul lucruri în care spun că him români. Tora, de aici facem parte din romanitate. În cadrul romanității, noi avem propria noastră identitate, care nu este contrară identității românești. Din potrivă sau din contră, cum zic, întregește romanitatea răsăreteană. Fără limba română, fără limba asta care lipsește să rămână în România, mie se pare că limba română, mi se pare, sigur, va fi oarfănă, maftohi, nu? Este ghini ca să rămână și limba română și de asta, noi când vinem au părinții noștri vină prota sminduiră, băi, banizem la cusurintea noastră, nu? Noi nu vrem să chirem alții. Că au avut probleme sociale în Grecia. Păi vinem în România ta să mântuchim, vinem în România ta să rămânem armâni. Și de asta noi lipsește ce le câtăsim. Și poate, dar lipsește, este ananghi, cum să zici, de vrerea de la noi prota. Așa că itia naima mare, ți îngracă naima multu, este aceea că are un, zicem, ksităxare, mas putem să zicem așa, i are un turlei de adeti tu ksităxare, duchești tu lumea universitară și tu lumea istorică, comunitatea isnafa noastră de armâni, tu ună turlei și este zoris dai înapoi și să cați să vezi altă turlei, și de asta chivernița adară lucru piti meu ați îngripsi de filolog, de istorist tu România? Asta este zoris înapoi? În ultima ani de țonie, zicem, toara, nu poți dau unii 15 până tu sora, înșiră multe cărți care vin și cheamă lucruri, bagă ghini lucruri la punct. Care filologi mari scriseră că armâna este limbă, nu? Că e limbă care are fondul de bază lingvistic din latină, lidia cu limba română, de aici este. Ma, tache papahage zici.
Sunt da unii 500 aproape de zboare care sunt grățești. Maș lucrurile astea că sunt grățești, nu? Cum să spun, îi da identitatea. Are și turțesă, are și albaneză. Deci este un lucru de identitate. Nu? De ce nu e promovată? Care-i problema? Deci nu maș lucrurile astea. Mi se pare că este și nu pot să-i zic aici că se are, să-i zic cheamă hai să zicem, aici că se are îndicla din scântecratul de Balcani să nu se deranjează unul pe altul. Nu? Spre Elada, în Grecia, armânii, prota, problema sunt armânii care nu vor să abdă că ei sunt altceva decât greți. Noi ahim, să avem și noi alții de-a noștri care au urlă și zic, domnule, him români și cu asta. Eu întreb care de ei are dreptate. Atei dintre Elada sau ăsta? Ei învățarea armânește. Știu unii de ei armânește. Academiile au urlă că sunt un mai mari greți. Ananța Academia au urlă că sunt un mai mari români. Care de ei are dreptate? Deci nu-ți bagă problema și ții. Noi ne him armâni cu propria noastră identitate, că avem bune relații, că him cu surini și cu greții, că him cu surini și cu românii, nu? Dar există propria identitate. Asta lipsește promovată, ideea asta. Este greu, atât chirou cât nu câftăm, nu va da cană, văzuși, nu va bagă cană până atul trastul. Prota, noi him strânge, că avem de-a noastră, care zic că nu lipsește ceva, că him. Și este mai ușor să stai pe scamnul a unor instituții mari românești, să iei una leafă bună, salariu mare, da? Și scânță cum se comandă. Da, o afuzi. Este problema de atitudinea noastră a armânilor. Vreau să te mai întreb un lucru și după aia va te las. M-a spus să ne Consiliul Armânilor. Cum ste mi si ții mi doște tinica drăgini, desea drăgini, ții cum sluvidem? Consiliul Armânilor, mi-aduc aminte, avem o inițiativă bună, luat drăm, funcționă ghini una perioadă și toanii de sonele și așa să recunoaștem că este înheam căzut. Căzut nu din cauza organizației a oamenilor din România, ci căzut că armânii de Albania și de Macedonie au alte priorități. Prioritatea economică este majoră la ei. Dar poate lipsește izduchin că mulți armâni de Arbinișii bănează tu Elada, lucrează tu Elada. Învățare grățeaște. Să amintară bârnuri de armâni tu Elada, care înveață și ei grățeaște. Deci, delicia este că procesul de asimilare este mult avansat. Și tu Albania, și tu Macedonie. Eu mi-aduc aminte, protoare când fui în Albania în 90, sunt plus sala lor mare, erau peste 700-800 de oameni de armâni care vină și căftau în drepturi și mindeau că lipsește să avem o bună organizare și după de 2-3 ani nu mai ginea decât zații, țispre, inghiți, da? Tițe, că prota, simferul trece prin stomac. Nu? Este prin stomachi. Este ananghi de om, scaftă soluții, tazbânează. Și e normal. Și lipsește să achicăsim lucrurile astea. Matora, a mie se pare că armânii nu sunt tot catan, dar se anul n-au zăți. Stomachi aici, zicem, între ghilimele, este plină, au alte catandisie, au poziție bună în societate, lipsește să ne mindim și la lucrurile astea că trebuie să băgăm, lipsește să băgăm pâltările, să avem ceva de identitatea asta, identitatea asta armânească să ducă în minte. Tora, ne apuchem de bitisita moabetia noastră și noi ca fioare tu bitisita avem 3 întrebări scurte. Prota întrebare este masa-i vrăzbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Achi căseari, cuvendă,
vreari. Asta este. Pentru masta aia che căseare, prota e cuvenda ta sa aia che căseare. Cuvenda nu este vrearea, cuvenda și aia che căsearea. Că masta e lucrurile astea, va să ajunge la una cale. Mas n-ai dialog, mas nu te veți, mas nu comuniți. Da? N-ai cum să ajungi la chicăseare. Sunt elementele primordiale de care noi armânii avem nevoie. Valabil nu numai la armâni, peste tot. Dar și tu lucrul care îl faci. Masa e vără măcare armânească, ține mai mult țari Hari. Niare care nu mai pot să măc eu. E zborul de pită care nu mai pot să măc cum mâncam. Mai fac, cum îi zice, pita de verță sau de praș. Ma nu mai energie că e greu la licheia mea să mâți cum mâncam ninte. Doar ba să avem mangătan. Ma tot un oară tumesc, tot aflăm pită. Și masa e vără cânticul armânescu, ține mai mult țari Hari. Mi-mindui la lucrurile astea, eu zic că sunt mai multe cântece, mult. Folclorul armănesc este așa de variat și așa mușat și el dă multă identitate andicra din majoritățile care bănăm. Și tu România, și tu Eladă, și tu peste tot. Îți ducheaște, e că valcânță pe grețeaște. E acolo armănescu îți ducheaște. Nu? Are propria lui identitate. Ma sunt cântății mușate, noi armânii, cum să spui, de la Livăț, Tuhoară, Iubănam, mi-aduc aminte că auștii cântau multă polifonie. Ma polifonia la armânii de la Livăț, bânurile care vină, ochilor, nu se mai cântă. Puțâmnica fârșirosii de Cogealac, fârșirosii când se mai adună nici și ei chiar. Polifonia era una din este una din naima mușat, să zicem, tip de cântic pe care l-au românii, care nu se află la alte mireți. Mași arbinești mai au. Arbinești mai au. Dar nu este igil cu ațelul armănesc. Greții n-au polifonie. N-au canătul Balcani polifonie. Auați ducheaște că noi, cum să spun eu, him un substrat vechiu tu Balcani. Ninte ta zină slavonii, ninte ta zină alte popoare. Greții fură vechi, albanezii și ei vechi. Eu zic că noi zburăm una limbă mult mușată și un cântic mult mușat, mai vechiu, în comparație cu alte populi, tițe. Că mulți de ei zic, multe istorii zic că o luăm noi razna, dar zicem că noi him vechiul popol care descinde din vechiul popor macedonean de la Marea Împărăție Macedoneană, de la Marele Caranos de 750 de ani înainte de Hristos până la ultimul Perseu, fură descendență directă mași prin bărbați de, cum să spun eu, mași descendență macedoneană. Deci populația aceea care era, e că vine romanii și ne dea de fondul ăsta lingvistic, nu se evaporă, nu se duce în cosmos, nu fugi de acolo. Populația se minti cu legiunile romanice, cu toți aduseră romani acolo. Și așa se amentă sfera această etnogeneză a armânilor. Așa că noi avem doi sturi. Sturul romanic și alții zic că și sturul greceesc. Poate. Alții zic că macedonienii erau greci și fură asimilați. Asta e teoria grecească. N-are importanță. Him, avem propria identitate și trebuie promovată. Adică de cântec, să dau o pandă, se mersește un cântec. Avem un dor de hoară, care este mult umșat, al Gheorghe Merca, care, după câte știu eu, fu adrat când îți duci în hoară la Livăț. Și viziu hoara era, hoara toanii, nu știu, 60 sau nu știu când fu, era bombardată, era bitisită hoara de la Livăț, toara e altceva, hoară cu case noi, mușată, în dreaptă, și
el scoase cânticul ăsta cu "Ne aveam un dor de coară". Și este un cântec mușat. Sunt și alte cântăți multe mușate, armănesc. Haristok ti chirolo ținul de deș, vrei să mai zici ceva motritorilor tora tu bitisită? Mai este ceva zi vrei zici și nu putuși? Vreau să zic că sminduiască la anii care mă rămaseră, la generația noastră. Lipsește să băgăm heampăltările că se poate. Și să vedem armânamea să armână așa cum ne ducim noi tu casele noastre armânești, vechi de un trăzem, să armână și tu casele astea noi care se adară, limba nu o chirem, că este limba, este acea dicțiune patridă, mascher limba, să chiruși identitatea. Cât va să orghi tine că ești armân, degeaba, chiruși limba, chiar identitatea. Va să adrăm tot, dar să nu chirem limba. Sănătate la toți armânii care ne vizură tora seara, aceea multă sănătate știi. Și să ne vedem cu Haristo, Voșos Hristosescu a mutritorilor care și dură cu noi pântora și Haristo, domnul Samara, că să luași unul cu mată de chirola tot, să zbroiești cu noi. Cu mari carau. Și stămâna care hini va ne vedem iara cu alte moabete și cu altul oaspe. Ună seară și tuturor. Sănătate, seară bună!